Greu de crezut, însă da, este adevărat. Există și interpreți străini care își încearcă norocul în Moldova. Este vorba despre Massimo Sinceri, care a lansat aici la noi în țară piesa Il Movimento. Stammi ancora addosso e muoviti, con gli occhi chiusi toccami. Asta este o piesă în italiană, se numește Il Movimento. Este o piesă care am scris cu un prieten meu. Eu am scris muzica, am făcut aranjament și prietenul meu a scris cuvintele. Piesa este despre dragostea, normal. Noi italieni numai despre dragostea vorbim. Este despre dragostea cu pasiune. Balla così, come sai tu, coi piedi scalzi e gli occhi in giù. Massimo a renunțat la Italia acum 4 ani când s-a mutat definitiv în Moldova, căsătorindu-se cu o frumusețe de-a noastră. De curând a devenit tată pentru a doua oară și mare ne-a fost mirarea să aflăm că în studioul lui din Chișinău face muzică pentru mai multe țări. Din Germania am avut comandele de National Geographic să fac documentare, mixaj pentru documentare. Am făcut niște lucruri pentru Walt Disney Pixar Italia. Am avut un studio de înregistrare 10 ani în Italia eu. Am avut multe muzicisti, nu am făcut un studio mare, dar spunem așa, este studio de preproducțiune. Asta e mai interesant pentru mine. Fallo più forte, fallo tutta la notte, lasciami entrare ancora dentro di te. Eu mi ocup și nu numai de melodie, dar și, de exemplu, aranjamente și compoziție pentru muzică, pentru filme, televiziune, commercial, spot. Eu vă spun sincer, aici în Moldova se lucrează mai bine. În primul rând, eu mă simt mai liniștit. Adică am mai multă inspirație aici în Moldova. Vă spun sincer, e mai bine să lucrez aici, fiindcă taxele sunt mai ieftine. Bineînțeles, pentru a avea succesul garantat este nevoie și de o colaborare pe măsură și s-a părut că interpretul El Radu ar fi o persoană indicată pentru asta. Mă rog, mie îmi place chestia asta, mai ales că simplitatea încoronează omul, cum am mai zis chestia asta. Și dacă omul își dorește să colaboreze cu mine la nivel și de management, adică nu văd o problemă în chestia asta. Chiar în weekend avem un eveniment într-un mall din capitală, unde este implicat și Massimo. Pe data de 24 avem un mega open air la nordul Republicii Moldova, la Florești. Deci va fi implicat și el și un alt interpret din Italia, pe care îl așteptăm cu mare drag. Respectiv, ne așteaptă o primăvară frumoasă, plină de evenimente, de promovare a piesei Il Movimento. Lascialo andare questo movimento che scatena il fuoco dentro di me.